Salutare și bine v-ați regăsit la un episod. Știu că n-am mai filmat de mult un episod. Sper să apară pe canal. Sau cred că chiar o să apară. Și salutare! Cum v-am mai zis, nu uitați dați-mi și un subscribe. Pentru că n-am mai filmat de mult și apropo, am văzut că mi-am făcut canal de TikTok și am văzut că am făcut 46 de urmăritori. Dacă vreți, puteți face și aici. Dar 50 de urmăritori ca să facem și noi live. Acum stăm la discuții și să începem meciul. Bine, nu începem meciul. Dăm la aceste chesturi, așa. Da, ăsta e decul meu care îl folosesc. Hai vedem. Iau astea că sunt foarte bune. A, dar eu nu le mai foloseam. Cât îmi dă? Vai de capul meu, cât îmi dă, mă? 25? E perfect, nu? Nu cred că e perfect. 25... Da, cred că da. Și... Opa! Asta îmi doream eu să fac. Ia, us. Îi de capul meu. Câte am, mă? 25? Să-mi dau pe să... Nu pe săgeți, mă. Să-mi dau pe astea. Cred. Sau dăm după altă dată. Asta să vedem ceva. Rarele, nu știu dacă să dau sau să nu. Dar câte am? Level 5 ar fi level 6. Nu. Mai întâi vreau să văd ceva. Știu că avem aici ceva. Aici sus. Hai să vă arăt. Știu că am ceva aici, dar o să luăm altă dată. Hai să vedem. Nu aici, mă. Stai puțin că am uitat. Ia. Stai, o să mai aud astea. Ai de capul meu. Hai că iau pentru episodul acesta. Știu că n-am luat-o de la început, dar cred că mă înțelegeți, na. O să iau pe ăsta. Așa, scuzați-mă, sunt puțin cam răcit. Așa. Level 6. Acum dau din nou. Mă, frate, încurcă ăsta. Nu, mă. Dar rare, mă. Hai să vedem. Dau pe ăsta. E chiar bun. Tombstone. E foarte bun Tombstone-ul. Îl folosește fratele meu care... Na, nu știu la ce are ne. Dacă vreți să intrați în clan, acesta e clanul. Bine, o să trebuiască să băgăm așa câte unul, dar nu cred că o să vrea niciunul. Ok. Deja de 3 minute și n-am făcut nimic. Hai să dăm primul meci. Să vedem. N-am mai filmat de mult și chiar abia așteptam să mai filmez. Am postat doar shorts-uri. Hai, de acum o să mai postez. Serios. Ok. Pum. Pum. Ah! Ok, răbdare, bam. Aici e un mini PK. M-am gândit-o prea bine. Hai să băgăm și un Tombstone. Să vină niște țânțăroi din ăștia. Echipa țânțari. Bă! Mor și scheleștoni și hai să vedem ce mai putem noi să dăm. Ok. Bine. Dacă dau mini pe care n-are absolut nimic. Bine, nu știu
dacă are mini pecande, că nici măcar nu l-a folosit. Bun. Hai să vedem. Mini peca. Hai bine. Bun. Bun. Hai de capul meu. A dat ăstea, goblinii. Piu! Așa, pai. Hai mă, iar tu, gata, bă, lasă-mă în pace, că te niște scheletroni din ăștia. Cum zic unii. Scheletron, ce mă? Nu înțeleg. Aoleu! Bă, da, mai dai în continuu așa. Gata, hou! Nu, n-are nimic, de fapt. Uitați. Ia dacă dau? A, n-a dat, bă. Și ceva e bine că n-a dat. Uitați-vă puțin cât damage am consumat. Ia uitați! Piu! Ok, nu mă enervează. Ia veniți voi încoa. Ok. Hai, Mini! Bravo, Mini, bravo! Bravo, Mini, bravo! Dai! Piu! Bine, primul meci este câștigat. Hai să vedem. Ok. Următorul meci. Sau ce? Connect. Next. Login. Cred că o să facem după asta. Facem altă dată Supercell-ul. Nu știu dacă chiar pe episod. Da. Și bang. Poate la Arena 5 o să deschid chestul ăla. Ca să vedem ce pică. Hai să vedem. Îl așteptăm să dea el ceva, așa, bine. Ok. Pii! Ha, papa. Se bat 3 schelete, în serios. Ia aici! Ia! Poate o să fiu eu cel care dă primul damage, nu el. Aoleu, frate! Așa, mulțumesc. Așa, bye. Cred că nu o să mai apuce. Da. Hai să vedem ce pot să dau. Așa. Și un de ăsta, din ăsta. Ok? Fireball! Piu! Și ceva nici nu mă interesează. Vedeți? Easy. Ok, bang. Să dau și mini. Aoleu! Ok, am o idee! Îmi cade căștile. Ce, mă? Îmi cad căștile. Dai! Hai, dai! Omoară-l! Dai! Dai viața, mă! Dai! Așa. Aproape mi omoară turnul. Hai să mergem. Jur de nu m-au săturat ăștia. Ia mă, da aici. Aoleu. Mai dă și 1000 de dăști. Aoleu. Vai de capul meu.
Ok. Dacă tot i-am distrus castelul, e bine. Bam! Nu! Te rog eu. Doamne ferește. Nu! Salut! Nu omorâți goblinii mei frumoși. Goblini! Dai! Dar ce să mai de acord cum îl bag? Gata. Al doilea meci câștigat. O să iau un chest. Hai să vedem ce o să ne pice. Și bang. Ia că sunt chiar curios. Stai mă. Uite. Aici era, da. Și nu mi-a picat mare lucru. Da, cam urât. Ok. Watch. Level 7. Deci, ok. Dacă vreți să vă traduc, este Pesul Royal. Va fi așa deblocat când va avea ăsta, regele level 7. Asta, dacă vreți să vă traduc în engleză, în română. Ok, al doilea meci, hai vedem. Ce va da acest băiat? Mama, e level 3! Bă, eu sunt level 4. Ok. Nu știu ce să dau, frate. Nu știu ce să dau. Ok, cred că știu. Am și făcut, cred că, alegerea corectă. Nu știu dacă e chiar cea mai corectă de... Papa! Bă, cât goblini! Goblins! Vai! Ia de aici, ia! Mori! Mamă! Sing. Totuși o să mori. Mamă, ce nervat sunt. Oi. Nu știu. Sunt cu telefone cu King mai mare decât celălalt King al lui. Da. Păi și acum ce-i fac? Că n-am ce să-i fac. Îmi distruge ce să... Bang! Da, urât. Bine, cred că o să fie primul meci pierdut, dar să sperăm că nu. Ok. Deci dacă te duci... Dai! Hai că mai dă mini. Dacă e. Ok, bine. Bă, stai puțin. Mamă, frate. Doamne ferește. Mamă. Nu știu dacă mai se uită oamenii. I-am distrus toată armata de goblin ca să vadă. Cred că m-am cam dus. Da. De cât timp filmez? 14 minute. M-a scăzut o grămadă. Și am luat doar 60 de trofei și el mi-a scăzut 32. În total mai am 58. Adică doar 58 până acum din 3 meciuri am luat. De fapt,
să mai pot. Nu știu, frate. Poate mă fac alt deck, dar până atunci na, vedem. Nu știu, să oprim episodul aici, zic să da. Cam atât a fost și episodul, nu mai știu să vorbesc în română. Dacă mai vreți episoade cu Clash Royale, hai să facem 2 like-uri sau măcar 3 like-uri la acest videoclip. V-am pupat și sper să aveți o zi minunată. Pa, pa!